Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Atunci când sezonul de grădinărit se apropie de sfârșit, noi grădinarii ne dorim ca acesta să fie prelungit. Atunci unii grădinari cultivă anumite plante în ghivece și le țin în casă. Însă știm că pe timp de iarnă avem o mare problemă cu spațiul de pe pervaze, pentru că acestea de regulă sunt ocupate cu ghivecele noastre cu flori. Și atunci unde mai ținem și alte plante și începe o veșnică problemă. Ce să facem, cum să le mai înghesuim? Ca să nu avem astfel de probleme, există o soluție. Putem să ne facem o miniseră. Astăzi vom vorbi despre minisere în grădină. Am să vă spun care sunt avantajele de a avea o miniseră în grădină. Aceasta, apropo, poate fi chiar și foarte mică, de 1 metru pătrat, poate fi de ajuns pentru o familie, pentru că iarna contează orice plantă și ne bucurăm de orice verdeață. Așa că dacă nu vă permite spațiul sau nu aveți posibilități, puteți să vă faceți și una foarte mică. Și astăzi am să vă răspund la toate întrebările pe care le-am primit din partea dumneavoastră legate de minisera noastră, din ce a fost făcută aceasta, cum a fost realizată și așa mai departe. Și de asemenea am să vă spun ce culturi am avut în anul 2022 și iată și în 2023 continui să cultiv aici anumite plante. Am să vă spun ce culturi au fost până în acest moment pe acest strat. În primul rând, cu siguranță vă întrebați ce suprafață are stratul acesta. Stratul acesta are lungime de 6 metri, lățime de 1,20 metru și înălțimea, acum vorbim de miniseră, înălțimea acesteia este de 1 metru și este de ajuns. Nu trebuie să vă faceți miniseră foarte înaltă pentru că nu veți cultiva acolo. Dacă doriți să cultivați sau să prelungiți perioada de cultivare a roșiilor sau a ardeilor atunci când vine toamna sau vine prima brumă, atunci da, puteți să vă adaptați înălțimea acesteia la înălțimea plantelor pe care le aveți acolo. Scopul meu nu a fost să prelungesc cultivarea sau să prelungesc perioada de cultivare a roșiilor, a ardeilor și altor plante pe care le-am avut pe timp de vară. Scopul meu a fost să cultiv anumite plante, verdețuri, cum le spunem noi, pe timp de iarnă, în așa fel încât să ne bucurăm și de Crăciun și de Anul Nou, să ne bucurăm de verdețurile noastre din grădină. Și iată, am să vă spun ce plante am avut și cum a fost folosit acest strat de-a lungul anului, adică într-un singur an. Primăvara trecută, în partea aceasta, am avut, pe jumătatea patului, am avut următoarele culturi. Atenție! Salată verde, ceapă verde, mărar, pătrunjel și spanac, și ridic de lună. Iată, aceste culturi au fost anul trecut, în 2022, în primăvara anului trecut, au fost plantate pe jumătatea patului, adică pe 3 metri liniari, dacă vorbim de lungime. Și în partea cealaltă, în această jumătate a stratului, aici am avut răsaduri. Aici a fost răsadnița mea. Probabil că mai țineți minte, din primăvară v-am arătat răsadurile mele care se simțeau foarte bine aici. Acum câteva cuvinte. Dacă dumneavoastră doriți să vă faceți o astfel de miniseră pentru răsaduri, atunci atenție mare. În primul rând este foarte comod dacă le aveți în pahare, așa cum le fac și eu, le plantez. Semințele prima dată se seamănă ori în pahare mici, ori în alveole și pe urmă se mai transplantează de 2 ori în pahare mai mari. Acest lucru se întâmplă până în momentul transplantării lor în grădină. Despre aceste lucruri am mai vorbit în alte episoade, acolo unde am vorbit despre cultivarea răsadurilor. Așadar, paharele cu răsadurile mele au fost puse în lăzi de plastic. Aceste lăzi sunt foarte ușor de manevrat, de scos și de pus înapoi și atunci este foarte, foarte comod să procedați și dumneavoastră, dacă doriți, bineînțeles, să preluați această metodă de la mine. Ziua, când afară se încălzește, să zicem că este sfârșitul lunii aprilie, începutul lunii mai, când afară deja este destul de cald, și ziua, să zicem, temperatura este peste 15 grade, dacă este în jur de 15-18 grade, atenție, în interiorul serei, temperatura poate fi peste 35 de grade, chiar și 40 de grade, chiar și mai mult. Ce avem de făcut ca să nu ne pierdem răsadurile în cazul acesta? Trebuie să desfacem folia, să o ridicăm sus pur și simplu în ambele capete, și aici și aici. Atunci
aerul va circula liber și acest lucru va scădea temperatura din interiorul serei. Altfel este foarte periculos, atenție, dacă doriți să faceți acest lucru, trebuie să urmăriți întotdeauna temperatura. Pentru acest lucru vă recomand să țineți un termometru în interiorul serei. Acum se vând acele termometre care pur și simplu se poziționează, să zicem, în seră, poziționați doar receptorul și ecranul, termometrul în sine cu ecran, îl puteți pune în altă parte unde vă este comod, undeva pe perete și întotdeauna puteți monitoriza temperatura din interiorul serei. Este foarte important. Așadar, după ce am cultivat răsadurile, am cultivat verdețurile, a venit momentul să transplantez răsadurile mele și această seră a fost eliberată. În acel moment, folia am dat-o jos. N-am mai avut nevoie de aceasta pentru că afară s-a încălzit. Ce am avut mai departe în acest strat? În acest strat am avut dovlecei. La 6 metri lungime și 1,20 m lățime, atenție, am plantat 6 dovlecei. Distanță 1 metru. Da? Fiecare dovlecel a avut în jur de 1 metru pătrat. Acest lucru este foarte important, iarăși, dacă doriți să faceți și dumneavoastră acest lucru, atunci când cultivați dovlecei, trebuie să le oferiți minim de 1 metru pătrat spațiu ca ei să se dezvolte bine și să nu stea înghesuiți. Am ales dovlecei fără vrej, un soi românesc, a fost destul de productiv și eu am fost mulțumită. Mai departe, în luna octombrie am semănat mazăre. Pe toată suprafața acestui pat am semănat mazăre. Pentru ce am semănat mazăre atunci? Da, în primul rând că mi-a fost poftă de mazăre. Este primul scop. Și al doilea scop, care sigur că și acesta a fost foarte important, a fost faptul că după dovlecei, acum atenție mare, dacă doriți să cultivați pe același strat, așa în mod intensiv, cum am făcut și eu, atunci trebuie să avem grijă și la fertilitatea solului. Solul trebuie să aibă de toate. Solul trebuie să fie bogat și aici vom reveni puțin mai târziu. Am să vă spun ce am mai făcut ca solul să rămână la fel de fertil cum a fost de la bun început. Pentru că gândiți-vă, dacă ați reușit să numărați câte culturi au fost aici și mai urmează să vă mai spun câteva culturi care sunt și în acest moment, să vedeți că aici este un grădinărit intensiv. Am folosit și folosesc acest strat în mod intensiv. De aceea, mazărea a completat acel azot care a fost consumat de dovlecei. Știm foarte bine că dovleceii și castraveții sunt iubitori de azot. Și ca plantele pe care le am acum și pe care le-am avut, dar deja le-am cules, ca ele să aibă acel azot de care au nevoie, a trebuit să seamăn mazăre. Când mazărea a fost culeasă, eu nu am smuls-o, ci am lăsat rădăcinile în pământ. Eu doar am tăiat plantele. Rădăcinile au rămas în pământ și atunci când ele se descompun, azotul se eliberează treptat în sol. Și acest lucru este foarte important. Nu este nevoie să mergem la magazin și să cumpărăm îngrășăminte pe bază de azot. Mazărea a făcut toată treaba și este foarte important și am avut avantaj dublu. 1, am mâncat mazăre în luna noiembrie deja și 2, iată că avem și azot în solul nostru. Mai departe, după ce am cules mazăre, am plantat așa și am semănat salată verde, ceapă verde, ridic de lună, mărar și spanac. Iată, dragi prieteni, câte culturi am avut pe acest strat. În acest moment mai am salată verde și ceapă verde. Iată, ne bucurăm până în acest moment, suntem în luna ianuarie și aceste culturi se simt foarte bine. Acum am să vă spun cum a fost realizată această miniseră. Această miniseră a fost realizată foarte ușor, materialele au fost ieftine, aceste arcade sunt făcute din țevi, acum vedeți pe ecranele dumneavoastră descrierea acestora, diametrul este de 32 de milimetri. Pe urmă, în pământ au fost bătute alte țevi din metal în care s-a introdus fier-beton și pe acest fier-beton a intrat țeavă de plastic. Și așa, aceste țevi sunt foarte bine fixate în pământ. Peste aceste țevi a venit folie de plastic. Grosimea acesteia, din păcate, nu vă pot spune, pentru că a fost soțul meu și a cumpărat cea mai groasă folie pe care a găsit-o și aceasta este foarte bună. Iată că și această folie trebuie să fie ținută cumva și iată vă arăt acum.
au fost tăiate, această țeavă de plastic a fost tăiată în bucăți, în jur de 5 cm și aceasta pe urmă a fost pur și simplu decupată pe lung, în așa fel încât ea să poată intra perfect pe țeavă principală. Și în așa fel sunt ca niște clipsuri au ieșit și este foarte practic acest lucru și iată că dacă stăm să calculăm, iese foarte ieftin să realizăm o astfel de mini-seră. Dragi prieteni, eu sper că v-am răspuns la întrebările dumneavoastră pe care le-am primit în legătură cu minisera noastră, cum a fost făcută aceasta. Eu sunt foarte mulțumită, soțul de asemenea este foarte mulțumit și de asemenea vă doresc și dumneavoastră să fiți mulțumiți și fericiți atunci când vă bucurați de anumite plante, mai ales în această perioadă a iernii. Dacă v-a plăcut acest material, lăsați un like. Dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu, puteți să o faceți acum și nu uitați să apăsați pe clopoțel. Vă aștept în comentarii ca de obicei și vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. La revedere!